Bună ziua tuturor! Sunt Larisa Caușnean, psiholog practician în terapie de eficientizare emoțională EFT, analiză tranzacțională, hipnoză clasică și psihoterapeut în formare, domeniul integrativ. Fac această lansare de ghidare pentru a înțelege stările psihoemoționale în evenimente traumatizante. Astăzi suntem cu toții într-un moment foarte presant în care, indiferent dacă suntem implicați direct sau indirect, consecințele resimțim fiecare dintre noi. E important să fii conectat la ceea ce ți se întâmplă în emoțiile tale, căci ulterior ele rezonează somatic, adică au efecte în interiorul corpului nostru. Cu atât mai mult, dragi părinți, stimați adulți, cei care, întâmplător sau aveți alături persoane care sunt mai emotive, sunt mai sensibile sau care deja au făcut anterior anumite stări psihoemoționale dezechilibrate sau chiar au intrat în anumite limite sau tulburări, au nevoie de noi, cei care putem oferi acest sprijin. Impactul psihoemoțional al evenimentului traumatizant, indiferent de natura sa socială, naturală, personală, depinde direct de surse de traumatism emoțional sau fizic și în mare parte de surse de informare despre acest eveniment. Există o multitudine de factori personali care modelează ulterior percepția acestuia, indiferent dacă suntem copii, tineri, adulți, vârstnici, în primul rând, pregătirea pe care o avem noi vis-a-vis de rezistență și de implicare în cazul anumitor evenimente și respectiv astfel se modelează o percepție nouă despre ceea ce se petrece în jurul nostru. Aceste reacții care le putem noi resimți vis-a-vis de eveniment depind în primul rând de propria reziliență psihologică vis-a-vis de stres, vis-a-vis de traume și vis-a-vis de ceea ce ni s-a întâmplat deja în viața noastră sau ce am dezvoltat pe parcurs. Suntem noi într-un echilibru psihoemoțional sau deja am fost afectați. Aceste efecte, din păcate, pot fi de durată lungă și această durată poate să se extindă pe parcursul întregii vieți, dar și pot fi limitate, pot fi scurtate dacă intervenim exact la momentul potrivit. Desigur, acest impact emoțional depinde de o mulțime sau o multitudine de factori personali care pe parcursul vieții ne-a permis sau nu să avem deja format o reziliență psihologică vis-a-vis de stres sau vis-a-vis de anumite evenimente traumatizante. La nivelul populației civile, foarte puțini sunt pregătiți așa de a impacta direct și de a face față unor evenimente traumatizante. Noi foarte mult suntem în dependență de propriile noastre particularități, care țin de vârstă, de trăirile anterioare a unor evenimente, care ne-a format sau nu anumită strategie de depășire a unor factori stresanți și, desigur, de însăși starea psihoemoțională în momentul intervenției sau intervenirii acestui eveniment traumatizant. Am avut o stare calmă sau de echilibru emoțional sau deja eram afectați de anumite stări sau chiar am dezvoltat anumite tulburări psihoemoționale. E important să fim conectați exact la ceea ce resimțim noi și dacă suntem în stare să ajutăm persoanele de alături care ne vorbesc despre un disconfort, despre o panică, despre anumite emoții pe care îi fac să devină confuzi, alerți, nefuncționali, să putem să ne implicăm. Căci aceste efecte pot fi atât de scurtă durată, dar pot, din păcate, să se extindă chiar pe parcursul întregii vieți. Exact în acest moment,
Stresul pe care noi îl resimțim, desigur cu intensitate diferită de la persoană la persoană, în dependență de categorie, de vârstă sau de sensibilitate emoțională, este la fel o reacție psihologică la un eveniment neașteptat, traumatizant, intens și perceput ca o amenințare pentru viață sau pentru funcționalitatea în deplin ritm pe care l-am avut până acum a vieții noastre. E important ca acum să ne conectăm cu propriile noastre emoții și să fim atenți la mesajul lor pentru a putea fie elibera, fie refocusare pe ceea ce ne face vitali și cât de cât ne putem sprijini unul pe altul în momentul acestui stres resimțit. Sănătatea mentală face parte din sănătatea integră a unei persoane. Deci, atenție, putem considera că suntem deja afectați dacă 1. Evocăm simptome somatice sau vegetative, pur și simplu la o discuție despre acest eveniment sau privind imagini cu impact emoțional, adică putem resimți momentan transpirație, bătăi rapide ale inimii, tensiune musculară sau presiune în anumite zone a corpului, anxietate, chiar vomă, tremurul corpului, atacuri de panică, priviri confuze în jur care denotă așteptarea unui intrus fobic. 2. Avem coșmaruri prin somn asociate cu acest eveniment și nu ne putem desprinde de gânduri negative sau scene imaginare legate de eveniment, chiar nici când realizăm o sarcină importantă. Și 3. Senzația de suferință psihoemoțională provocată de reamintirea evenimentului, pe care nu putem să o depășim fără ajutorul cuiva și în continuu. O parte dintre noi pot resimți alte dezechilibre, să spunem așa, psihoemoționale, dar pentru alții pot fi asociate cu cele enumerate anterior, și anume tulburări ale somnului, treziri foarte des în timpul nopții, mânie și irascibilitate chiar și de momente nesemnificative, probleme de concentrare la activități importante, permanent vă duceți cu gândul în altă dimensiune a unor scene interioare mentale, tendința de a fi în permanență în căutarea pericolelor, crezând că așa le veți preveni sau confrunta altor pericole reale, crezând că așa vă antrenați într-un fel, neliniște, reacții de trăsărire, pierderea interesului pentru activități normale, senzație de separare sau detașare de cei dragi. Vă este mai greu să vă concentrați la acea îmbrățișare care ați avut-o până acum, așa, sau invers, uneori pot fi mult mai manifestată afectivitatea cu cei dragi, ceea ce pare uneori neordinar dacă n-ați făcut-o până acum, incapacitatea de a experimenta alte emoții decât cele descrise, deci mai sus, cum am menționat, dificultatea de a vă imagina deja viitorul, intrați într-o stare pesimistă, nu vă simțiți conectat nici cu realitatea, nici cu ceea ce ar putea să trezească o dorință, scopul din nou vis-a-vis de viitorul dumneavoastră, a familiei, și desigur că poate surveni acel debut depresiv care riscă să crească. Cu siguranță doriți să știm dacă putem remedia de unii singuri sau putem interveni. Sigur că da. Întotdeauna există resurse. Și aici v-am lăsat o listă de strategii cele mai simple care le-ar putea implementa fiecare dintre noi. Și în primul rând să urmăm rutina zilnică pe care am avut-o zi de zi. Momente când resimțim deja că ne inundă sau ne copleșește anumite emoții mai mult decât
ar fi necesară la acel moment, realizăm câteva exerciții de respirație profundă, așa cum dumneavoastră le cunoașteți. Ulterior, eu voi plasa aici o demonstrare video la câteva exerciții concrete, printre care și exercițiul de tapotare a meridianelor sistemului nervos, tehnica psihoterapeutică de eficientizare emoțională, pe care puteți o reîntâlniți ca EFT, prin care se tapotează anumite puncte a sistemului nervos cu verbalizarea stărilor negative. Atunci când le verbalizăm, deci le identificăm și în felul acesta înțelegem că aceasta se petrece în corpul meu, aceasta e resimt, le acceptăm, dar după o respirație profundă facem fixarea psihicului pe stările sănătoase dorite. Apoi putem folosi reancorarea de la stări prin automatism rațional și cel mai simplu automatism cunoscut de noi este numărătoarea, fie de la 1 la 5 și invers, fie până la 10, în care facem mișcarea directivă a ochilor, stânga-dreapta, sus-jos, o respirație cât de profundă și descrierea unor elemente din spațiu sau a unui obiect care îl aveți la îndemână. Faceți măcar o activitate care a fost interesantă pentru voi anterior. Cu atât mai mult împreună cu copiii dumneavoastră în dependență de vârsta lor, așa, care au nevoie de un joc cu persoane de încredere, cu persoane dragi, jocul care le este obișnuit, jocul care l-au făcut anterior, depunem un efort să fim integrați cel puțin astfel că ei așa văd lumea, ei așa percep stările dumneavoastră și ei sunt mult mai sensibili la ceea ce puteți dumneavoastră manifesta, deci au o detectare așa mai sensibilă, mai profundă, chiar dacă nu pot să o spună prin cuvinte. Nu ezitați totuși să apelați cel puțin la persoane dragi, să găsiți resurse suplimentare pentru situația dumneavoastră. Deci vreau să mai dau un pic de explicație la gama celor 9 acțiuni. Este un episod al tehnicii EFT, tehnica de eficientizare emoțională prin tapotarea meridianelor sistemului nervos. Deci este un exercițiu simplu și chiar dacă nu realizați consecutivitatea deplină a tehnicii, cel puțin puteți să vă echilibrați activismul sistemului nervos central prin următoarele așa acțiuni. Paralel cu aceste acțiuni, dumneavoastră aici vedeți palma noastră și indicat punctul gamus. Acest punct sau gamă o să-l întâlniți în literatură dacă o să reușiți să vă interesați de această tehnică. Este situat între degetul mic și inelarul. Le folosim acest punctuleț de la ambele mâini, fie tapotând, fie un pic presând, paralel cu ceea ce veți face aici, și anume. Deci închideți ochii, îi deschideți. Fără să mișcați capul, așa faceți privire în jos, în sus, în stânga, în dreapta. Putem roti ochii de la stânga la dreapta, circular și invers de la dreapta la stânga. Dacă sunteți persoană creativă, puteți îngâna pur și simplu în voce o melodie care vă vine la acel moment și finisăm sau începem, puteți chiar și să începem cu număratul de la 1 la 10 sau de la 10 la 1. În acest moment chiar puteți mișca capul de jos în sus. În cazul când simțiți careva amețeli, puteți pur și simplu să numărați și finisăm fie cu îngânare de melodie sau fie cu câteva respirații profunde. Iată, aceasta este o gamă a unor acțiuni care echilibrează activismul sistemului nervos sau activitatea și vă deconectează un pic de emoție, astfel creierul nu mai elimină
acel biochimism specific emoțiilor dumneavoastră din acel moment, deci intensitatea automat cade și ea se refocusează pe acel spectru de acțiuni care este foarte simplu de realizat. Bună ziua! Sunt Larisa Caușnean, psiholog practician și vreau de data aceasta să arăt să vă demonstrez câteva exerciții care ne-ar ajuta eficient, rapid, să reglăm starea noastră psihoemoțională. Și mă voi baza în cazul dat pe demonstrări preluate din terapie de eficientizare emoțională. E o terapie care, prin intermediul sistemului meridianelor nervoase și paralel cu verbalizarea stărilor, poți realiza o descărcare emoțională. Deci, cel mai rapid, noi putem să avem un acces la anumite puncte care ar face transmisie la sistemul nervos central al nostru prin intermediul punctelor din această tehnică și anume punctelor mâinilor. Și vreau să vă propun, chiar dacă nu cunoașteți, chiar dacă nu știți despre această tehnică, nu contează atât de mult, dar între degetul mic și inelarul există un punct care în această tehnică se numește punctul gamus sau gamma. În momentul când dumneavoastră resimțiți o stare neplăcută sau resimțiți un disconfort și o avalanșă care vă este peste putere să o țineți în interior, faceți o accesare, da, o tapotare sau o presare a acestor zone la ambele mâini, așa și folosim gama celor 9 acțiuni care ne permite paralel să facem un echilibru activității sistemului nervos central. Deci, exact așa cum fac eu, ulterior îmi repoziționez capul și fac o cel mai rapidă activitate de automatism rațional, asta e număratul. Deci număr cel puțin până la 10, după care, deci mă concentrez așa cu privirea mea la anumit obiect sau fac o mișcare oculară, stânga, dreapta, sus, jos, după care, deci iarăși continuu paralel cu aceste transmisii de impulsuri spre sistemul nervos central. Puteți să fredonați unul de ei sau cel mai rapid e să realizați o respirație profundă. Deci în felul acesta dumneavoastră deconectați avalanșa de biochimism care se elimină în momentul intensificării unei emoții și vă repoziționați sistemul nervos ca să se implice în o altă activitate. În felul acesta puteți opri cât de cât intensitatea pornirii unei emoții pe care nu o puteți deja controla. Un alt exercițiu îl voi demonstra, însă alături de mine va fi așa o elevă care mă va ajuta. Deci continuăm cu o demonstrare a acestui exercițiu, dar fiind dumneavoastră puteți oferi ajutorul și sprijinul altcuiva. Deci în cazul dat, poziționați, vă rog frumos, persoana care a simțit sau vine cu avalanșă emoțională, nu importă de care fel, o așezați jos, așa. Și în cazul când vă permite, desigur că noi am negociat acest moment, așa, și am cerut permisiunea ca să pot demonstra acest exercițiu. Deci iau mânuțele persoanei date, cu atât mai mult dacă sunteți părinți și aveți tot dreptul așa să ajutați proprii copii. Deci mâinile noastre la fel au o multitudine de puncte, așa, ele sunt pe partea laterală, astea sunt punctele carate, așa, și imediat după ce am tapotat un pic aici, deci folosesc punctul gamma, la fel partea cealaltă, ambele mâini folosesc așa transmisia și rog foarte frumos persoana dată așa să încerce ea să facă numerotarea, apoi mișcarea ochilor, după care așa cer ca să fac o respirație profundă, așa. Și e foarte important ca această persoană, care dumneavoastră îi oferiți acest suport și ajutor, ulterior să ajungă să poată verbaliza acest moment sau starea emoțională, să spună ce simte în interior.
În cazul acesta, noi putem folosi alte puncte care le voi demonstra la fel, dar deja pe Deci vreau de data aceasta să vă arăt un circuit integral de secvență scurtă a tehnicii de eficientizare emoțională. Desigur că această tehnică are modelare foarte mare și pentru copii mai mici și pentru adulți. Deci, dragi părinți, dragi profesori sau oricare persoană care are acces la acest video, puteți folosi această tehnică fiind ghidați la moment. Deci, eu voi plasa la fel și punctele folosite în sistemul de terapie de eficientizare emoțională sau IOFT. Așa, și aceste puncte sunt creștetul capului, deci ea se bazează pe o tapotare fină, da, în care se face o transmisie la fel fină de la sistemul nervos periferic spre sistemul nervos central, dar verbalizând. Simțindu-mă într-un fel anume, da? Eu merg pe toate secvențele. Așa. Deci aici avem următorul punct. Eu nu mai le arăt de data aceasta sub ochișori. Deci iată, așa arăt și vă demonstrez toate punctele. Aici avem sub claviculă, exact pe această linie, punctele sensibile, cele mai puternice puncte care pot fi folosite uneori numai ele, în momentul când spui deranjul emoțional, așa vis-a-vis de situații, vis-a-vis de lucruri, vis-a-vis de orice moment care vă desplace, așa, după care treceți la mâini. Deci mai există puncte care țin de în partea laterală aici și sub bust, două puncte importante, la fel și mâna. Avem punctele laterale, carate, punctele gamus între degetele mic și inelarul și ulterior, așa, toate punctele de la baza unghiilor. Așa, iată, în asemenea circuit. Le folosim, așa, și am zis că cel puțin în două secvențe. Ce înseamnă două secvențe? Într-o secvență îmi verbalizez stările negative. Mă simt în disconfort, sunt alarmat, mă simt panicat de toată situația, de tot ce se întâmplă în jurul meu, de propriul meu copil sau familia mea, etc. După care ați făcut această transmisie așa pe toate punctele, așa sistemului nostru. Eu voi face secvență scurtă, cum v-am spus la început, așa. Și e de dorit, eu folosesc întotdeauna după prima secvență, așa, care face acel echilibru din sistemul nervos simpatic, parasimpatic, natural. Pot să vă propun, în cazul dat, eu folosesc și propun persoanelor care vin și lucrez cu această tehnică, respirația 4T. Ce înseamnă? Inspir până la 4, fac pauză la 4 și cobor chiar până la 8, adică expir până la 8. Folosesc regiunea de contractare pe diafragmă, în care se implică toți mușchii sistemului, așa, abdominal și respectiv la expirație se relaxează. Ajută foarte mult în reglarea sistemului vegetativ, care se implică automat în diverse stări emoționale. Deci, ca demonstrare simplă. Ideal e să faceți tehnica. Așezați. Astfel, corpul are suportul, eliberează tensiunea mult mai ușor. În secvența a doua, ce înseamnă secvența a doua? Aceleași tapotări. Da? Puteți să începeți de aici, puteți să începeți de la mânuță. Nu contează atât de mult, așa, anume mersul sau demersul circuitului. Contează să verbalizați. Dar a doua secvență ține de cum doriți să vă simțiți.
Eu îmi doresc să am o stare de calm, de bine, de liniște, de sănătate și exact așa merge pe fiecare poziție care v-am arătat-o anterior. Adulții, dumneavoastră puteți să faceți acest lucru copiilor, desigur, sau unei persoane, dar cerându-i permisiunea ca să faceți tehnica, dar încercați-o mai întâi personal. Nu vă aventurați să faceți lucrul acesta fără a fi încercată pe sine însuși. Alte persoane puteți să folosiți numai transmisia pe punctele gamma, cum am spus anterior, așa? Și acceptându-vă, chiar puteți să folosiți cuvântul accept că acum mă simt în felul ăsta. Așa, dumneavoastră mobilizați și faceți restartarea de pe poziția negativă a sistemului psihic, așa, care este dominat de anumite stări, pe partea cea care permite să ridice, și anume partea pozitivă, partea dorită. Vă mulțumesc și să fim întotdeauna conectați la sănătate și la ceea ce ne face să fim calmi, eficienți. Nu ne rămâne decât să spun să fim conectați la calmul și pozitivul care este emanat oricum cel puțin din natură în jurul nostru și să nu uităm că cel mai atrăgător cadou este speranța.